Bun găsit, stimați telespectatori! Emisiunea de astăzi se numește Puterea de a birui ispitele. Despre cum putem dobândi, iată, această putere, cum putem să intrăm într-o acea bună rânduială a vieții care să ne permită a săvârși cât mai puține greșeli și de a intra într-o rânduială a dobândirii Harului Dumnezeu. Vorbim astăzi cu Părintele Protoiereu Marian Necula de la Protopopiatul Oltenza din Episcopia Sloboziei și Călărașilor. Să-l dreapta și bine ați venit, Părinte Protoiereu. Bine v-am regăsit și vă mulțumesc pentru invitație. Părinte, e de văzut dintr-un început cam ce putem noi înțelege prin această ispită, termen general atât de des întâlnit în tradiția noastră Sfântă Ortodoxă, pentru ca apoi să vedem acele resorturi care ne pot permite biruința asupra ei. Deci ce putem înțelege prin ispită? Termenul de ispită îl găsim în limba greacă prin denumirea de pirasmos și în latinește tentatio și s-ar traduce așa în limbajul nostru comun cercetare, încercare, experiență. Mai precis, prin ispită, fiecare dintre noi suntem încercați sau experiem o anumită tentație și, bineînțeles, dacă cedăm acestei experiențe, acestei tentații, devenim robi ai păcatului, săvârșim păcatul. Dacă rezistăm acestei tentații, acestei ispite, acestei experiențe sau cercetări, dobândim cununa pe care Dumnezeu ne-a pregătit-o fiecăruia dintre noi, aceea de a ne mântui, de a săvârși fapta cea bună și de a spori în virtute. Practic, într-un limbaj cât se poate de accesibil, putem vorbi de un examen la care, iată, suntem încercați exact. Și de-l vom putea trece, să-l promovăm, iată, vom avea o răsplată bună a comuniunii cu Dumnezeu. Ne uităm în Epistola Sobornicească a Sfântului Apostol Iacov, în capitolul 1, versetul 13. Nimeni să nu zică atunci când este ispitit. De la Dumnezeu sunt ispitit, pentru că Dumnezeu nu este ispitit de rele și El însuși nu ispitește pe nimeni. Cât de frumos vis-a-vis de sursa ispitei, pentru că omul se întreabă, oare de unde îmi vin mie toate aceste încercări? Avem exemplu celebru în Sfânta Scriptură al dreptului Iov, încercările prin care acesta a trecut, destul de multe și foarte grele. Și vedem aici că nu Dumnezeu este Cel care îl ispitește pe Iov, ci Dumnezeu este Cel care își dă acceptul, încuviințează ca Iov să fie ispitit de diavol. Bineînțeles că aici intervine din nou un aspect care merită reținut și anume Dumnezeu îi spune diavolului, îți dau voie să faci ce vrei cu el, să îl încerci așa cum îți dorești, numai de sufletul lui să nu te atingi. Deci iată că Dumnezeu nu numai că nu este Cel care ispitește în mod direct, ci doar îngăduie ispita și o îngăduie până la un anumit punct. Mai bine spus, Dumnezeu nu îngăduie diavolului să ne ispitească sau să fim ispitiți în general, pentru că nu numai diavolul ne ispitește, ci și lumea, deci sunt câteva aspecte pe care le vom lămuri mai târziu, nu? Ci și chiar pune o anumită limită, adică Dumnezeu nu îngăduie ispita peste puterea omului, pe cât omul ar putea să reziste acestei ispite. De aceea, totul rămâne în voința noastră, niciodată să nu ne îndoim de mila lui Dumnezeu și de faptul că vom fi ispitiți peste puterea noastră, ci totul se dă cu măsură, iar atunci când avem impresia că ispita ne copleșește, nu? Avem rugăciunea Tatăl nostru unde, ce se spune, și nu ne duce pe noi în ispită. Nu cerem să nu fim ispitiți, ci cerem ca ispita să nu fie îngăduită de Dumnezeu peste puterea noastră. De altfel, cum ni se spune și în tradiția noastră duhovnicească, Dumnezeu nu ne dă o cruce mai grea decât o putem noi purta. Părinte, care este sensul pentru care Dumnezeu totuși îngăduie? Vedem că El nu este izvorul, El nu este cauza ispitirii omului, dar însă El o îngăduie, El o tolerează cu măsură, bineînțeles, după asta a tot știință, însă El îl lasă pe cel rău practic
să se năpustească asupra noastră, după exemplul cazului clasic Iov. Care este scopul pentru care Dumnezeu îngăduie, iată, ispitirea omului? Păi ne întoarcem chiar la creație, la crearea omului și vedem că dragostea lui Dumnezeu se manifestă în mod deplin, nu neapărat atunci când îl creează pe om, ci în momentul în care îi pune în față binele și răul. Adică atunci când omul devine întru totul liber. În momentul în care omul cunoștea sau putea să cunoască sau avea în față numai binele, nu era întru totul liber, era ținut, era încorsetat. Voința lui și el ca persoană. În momentul în care Dumnezeu îi pune în față și posibilitatea de a face rău și lasă voința liberă, atunci vedem manifestarea deplinei dragostea lui Dumnezeu față de om. Putem vorbi, iată, și în cazul ispitei, iată, ispita poate să fie sau putem califica și ca o expresie a dragostei lui Dumnezeu prin care omul se poate manifesta liber datorită voinței sale și poate să dea curs ispitei, să cadă pradă ispitei sau nu. Am vorbit la început de răsplata pentru biruirea ispitei. Iată, avem și pentru că nu poate nimic în lumea aceasta nu se poate dobândi fără jertfă. Însăși mântuirea lumii. Deci a fost nevoie de jertfa Mântuitorului Iisus Hristos. Și prin asta s-a arătat și prețul pe care Dumnezeu l-a pus și îl pune pe sufletul omului și pe lumea pe care a creat-o, dar a trimis pe însuși Fiul Său. La fel și în cazul ispitelor. Cu atât mai mult în momentul în care omul reușește să biruiască această ispită îngăduită de Dumnezeu, se pune în valoare cu atât mai mult sufletul său și bineînțeles, măsura puterii pe care Dumnezeu a sădit-o în omul aceea de a birui ispitele. Vorbeam adineauri de faptul că Dumnezeu ar fi autor al ispitei sau nu. Dumnezeu nu este autorul răului, Dumnezeu n-a creat nimic rău. Da? Dar în schimb Dumnezeu îngăduie ca răul să se manifeste în lume, tocmai pentru ca binele să poată ieși cu atât mai mult la suprafață. De aceea și ispita este îngăduită, tocmai că atunci când Domnul a biruit ispita, cu atât mai mult fapta lui cea bună să poată fi pusă în valoare. Cum foarte inspirat ați spus, Sfinția voastră, Dumnezeu, din libertatea sa, din iubirea sa, respectul pentru libertatea omului a îngăduit ca să poată să fie ispitit pentru a se căli, pentru a se întări, pentru a privi cu maturitate iubirea pe care Dumnezeu întotdeauna o revarsă asupra omului, pentru că nu era de folos ca omul într-o acea copilărie a sa să primească toate cele duhovnicești fără a fi minim încercat. Exact, pentru că vorbim de om, de puterile pe care Dumnezeu le sădește în el, rațiune, voință și sentiment, nu? Și vorbim de asemănarea cu Dumnezeu. Deci, chipul l-a sădit Dumnezeu în om, asemănarea este potențial în om, omul trebuind să-și aducă propriul său aport ca să ajungă la asemănarea cu Dumnezeu și la comuniunea cu El. Deci este efortul acela pe care Dumnezeu îl cere din partea noastră, iată și în cazul ispitelor. Și apropo de izvoarele ispitei, dacă putem spune așa, pentru că probabil că în dialogul nostru vom trece și la acest aspect, vorbim de 3 izvoare, și anume, unul este vorba despre starea omului de după păcat, deteriorarea sufletului omenesc, conștiinței umane, deci după săvârșirea păcatului de primii oameni și, bineînțeles, vorbim de diavol și de lume. Sunt cele 3 izvoare ale ispitei. Pe cea dintâi, care este numită și concupiscență, o putem încadra ca o cauză internă care există în firea omului. Celelalte 2, diavolul și lumea, sunt aspecte externe ale ispitei care vin din afară. Dar nici cea internă, starea de dezordine sufletească pe care omul are după căderea în păcat, nici cele externe nu pot birui pe om fără, sau nu pot determina ca omul să săvârșească păcatul fără propria sa voință. Totul depinde de voința omului. Vis-a-vis pentru că trebuie într-adevăr să mergem spre identificarea și limpezirea acestor cauze ale ispitelor care
influențează practic căderea omului și drapajul existențial la care el se expune, această apetență spre rău, care este proprie lumii căzute, vis-a-vis de stilul omului de a săvârși mai degrabă păcatul decât binele. Părinte, cum se explică lucrul acesta? Cum poate omul să identifice cauza aceasta, să o delimiteze, ca după aceea, asemenea unui medic priceput, să extirpe această tumoră? Lucrul acesta este în firea noastră, tentația spre păcat. De fapt, însă și existența noastră, viața noastră de zi cu zi, este o permanentă luptă. Putem chiar vorbi, dacă îmi pot permite, că sufletul omului este un teren de bătălie între bine și între rău. Între Dumnezeu și între cel rău. De ce? Diavolul, datorită păcatului, mândriei pe care l-a săvârșit și căderii lui, el se manifestă, el recunoaște puterea lui Dumnezeu, însă din răutatea pe care o are, încearcă tot timpul să lupte împotriva lui Dumnezeu. A lupta împotriva lui Dumnezeu în mod direct nu poate. Și atunci luptă împotriva lui Dumnezeu, ispitindu-l pe om, intervenind în viața omului și încercând ca să-l determine pe om să se opună lui Dumnezeu și în felul acesta să atingă scopul său de a lupta împotriva lui Dumnezeu. Se răzbună contra lui Dumnezeu stricând creația. Exact, stricând creația. În general, pentru că nu e cazul numai în cazul omului. E adevărat, omul este elementul central întregii creații, coroana întregii creații, preotul întregului univers. Dar diavolul, nu, deci intervine în întreaga creație pentru a o perverti, dar în mod deosebit prin om. Pentru că aici, deci omul poate să săvârșească fapte care să deterioreze și să strice și cealaltă latură a creației, și anume natura înconjurătoare, prin poluare și pentru ceea ce se întâmplă, și alte exemple care se pot da în sensul acesta. Putem vorbi, practic, Părinte, de o întrepătrundere, de un război concertat, de o întreagă strategie vis-a-vis de coruperea totală a omului, devenind acesta practic un aliat al celui rău împotriva lui Dumnezeu, o lucrare împotriva firii, pentru că Dumnezeu întotdeauna îl vrea pe om ca să-i fie fiu, nu oponent, nu rătăcitor în lumea și în mlaștina păcatului. Vedem de altfel această lucrare a diavolului, care, iată, practic instrumentalizează și lumea, duhul acesta al lumii care războiește omul și ațâță poftele interne și toate aceste instincte pentru a deveni patim în sufletul omului. Vedem că diavolul s-a hazardat practic în această lucrare demonică împotriva Mântuitorului Iisus Hristos. Vedem în capitolul 4 de la Matei, chiar în versetul 1, ni se spune: atunci Iisus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit de diavolul. Părinte, care a fost rolul acelei ispitiri a Mântuitorului Iisus Hristos, iată, de cel rău? Întreaga viață a Mântuitorului Iisus Hristos constituie un exemplu pentru noi oameni. În tot ceea ce a făcut Mântuitorul Iisus Hristos și în tot ceea ce a predicat, nimic n-a fost lăsat la voia întâmplării, ci totul a constituit un exemplu pentru oamenii de atunci și peste timp pentru noi cei de astăzi. Deci, ispitit fiind Mântuitorul Iisus Hristos și biruind ispita și pe ispititor, ne-a arătat cum trebuie ca omul să se comporte și să se ridice deasupra acestor tentații. Să nu uităm că au fost 3 încercări, 3 ispitiri în cazul Mântuitorului Iisus Hristos, într-una singură, într-un singur moment. În prima fază, după ce postește 40 de zile și 40 de nopți fără să mănânce sau să bea ceva, diavolul, tocmai pe latura care era cea mai sensibilă în acel moment, ca om, Mântuitorul Iisus Hristos flămânzise, însetase, și atunci ce îi spune? Ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrelor din jur să se facă pâini. Mântuitorul Iisus Hristos ar fi putut să facă acest lucru, însă ar fi ascultat de cel rău. Și atunci îi răspunde foarte simplu și frumos diavolului: nu numai cu pâine va trăi omul, ci cu tot cuvântul care iese din gura lui Dumnezeu. Al doilea aspect, vedem că diavolul îl îndeamnă pe Mântuitorul Iisus Hristos la suicid. Îl urcă pe aripa templului și îi spune să arunce de acolo, pentru că îngerilor săi va porunci și pe brațe îl vor purta. Și atunci Mântuitorul Iisus Hristos din nou îi stă împotriva diavolului, nu? Și apoi a treia ispită, vedem că
este aceea cu lumea. Îl urcă pe o înălțime, pe un loc, într-un loc foarte înalt, îi arată bogățiile lumii și spune: toate acestea vor fi ale tale dacă mi te vei închina mie. Iată până unde merge îndrăzneala celui rău, să-i ceară Fiul lui Dumnezeu să îi se închine. Ba chiar mai mult, de fiecare dată, diavolul, care este numit și tatăl minciunii, iată, vine cu această minciună, pentru că lumea nu era a lui. Și totuși spune: iată, toate le vedea. Cum poți să dai, să oferi cuiva ceva care nu este al tău? Deci, în felul acesta, Mântuitorul Iisus Hristos, prin biruirea ispitei, pentru că în final ce îi spune? Merge înapoi a mea, Satanul, adică îl lasă în prima fază, îi răspunde, dar nu îl repede, nu-l gonește. La fel și a doua oară, însă a treia oară îi spune: merge înapoi a mea, Satanul, pentru că scris este: Domnului Dumnezeului tău trebuie să te închini și numai lui să-i slujești, oferindu-ne nouă acest exemplu de a fi radical la un moment dat împotriva ispitei. Dar să nu uităm că Mântuitorul Iisus Hristos a mai avut un moment de ispită în momentul pătimirii sale, în grădina Ghețimani, unde cere Tatălui, dacă este cu putință, ca acel paharul suferințelor, să fie îndepărtat. Deci și aici este un moment în care vedem că Îngerul lui Dumnezeu îl întărește și apoi Mântuitorul Iisus Hristos spune pe mai departe: dar nu precum voiesc eu, ci precum tu voiești. Era un moment cheie în care, iată, slăbiciunea firii umane, nu, se vede foarte, foarte clar. Cât de pregnant momentul acela în care cu adevărat a fost om asemenea nou, bineînțeles afară de păcat, însă voința întărită și supusă lucrării dumnezeiești, iată cum a împletit totul atât de armonios, nu precum voiesc eu, ci precum voiește Dumnezeu Tatăl, întotdeauna următori voinței divine, pentru că ea singură duce la desăvârșire. De altfel, îmi aduc aminte de cuvântul acesta vis-a-vis de ispitirea Mântuitorului Iisus Hristos, al unui învățat arhiereu al vremurilor noastre, care mărturisește că practic Mântuitorul Iisus Hristos a luptat împotriva ispitelor lăcomiei, nelăsându-se subjugat practic instinctului acesta al foamei și al setei, trecând apoi peste dorința de preamărire vis-a-vis de cei care l-ar fi văzut coborând și urcând pe aripile îngerilor, pentru că de cele mai multe ori omul în ziua de astăzi practic trece prin același tip de ispitire. Dorește să-și accentueze toate aceste pofte instinctuale, dorește să fie orgolios în toată manifestarea vieții sale și dorește să domine practic întreg universul, să se pună în capătul mesei practic, substituindu-se lui Dumnezeu, cel care singur proniază totul și este mai marele creației. Totul are ca bază lăcomia, acapararea, dorința de a fi mai mult în toate. Exact. Da, deci este modul prin care diavolul, unul din modurile prin care diavolul ispitește pe oameni, pentru că cel mai eficient este acela al amânării permanente, a mântuirii, a gândului la Dumnezeu, al rugăciunii și așa mai departe. Dar modul acesta de ispitire cu plăcerile și cu bucuriile vieții, care de fapt sunt trecătoare sau practic sunt inexistente, pentru că o plăcere lumească practic ține până în momentul în care ajungi la ea, în momentul în care ai dobândit-o. Consumându-se este asemenea unui butoi fără de fund. Niciodată nu te saturi, nu se umple. Da, dar și nici nu simți. Singura bucurie adevărată este aceea în Dumnezeu, a trăirii în Dumnezeu. Vedem în a doua epistolă către Corinteni, capitolul 11, versetul al 3-lea: dar mă tem ca nu cumva precum șarpele a amăgit pe Eva în viclinia lui, tot așa să se abată și gândurile voastre de la curăția și nevinovăția cea întru Hristos. Părinte, aici Sfântul Apostol Pavel foarte frumos delimitează gândul cel care te poate ține într-o trezvie a minții vis-a-vis de curăția și lucrarea Mântuitorului Iisus Hristos, cel căruia trebuie să-i fim următori. E bine, vis-a-vis de această viclenie a diavolului care ne aduce în gând dorința de a fi, iată, într-o viață decentă, în toate cele ale plăcerilor omenești, încredințați fiind că nu ne lipsește nimic. Cu alte cuvinte, avem în ierarhia priorităților noastre o luptă vis-a-vis de cele bune și cele rele. Dar omul parcă este mai degrabă tentat să dea prioritate celor materiale, să aducă și el o pâine mai albă pe masă, să ofere un fel de plus de confort familiei sale. Ce facem cu aceste dorințe?
într-adevăr, deci omul este trup și suflet. Sufletul este propriul lui Dumnezeu și celor duhovnicești. Trupul este cel care ne trage permanent către cele materiale. Trăim din nefericire într-o lume în care materialul a devenit, să zic așa, în accepțiunea omului peste spiritual. Omul se mulțumește cu aspectul imediat al lucrurilor. Cu aceste surogate. Nu neapărat cu ceea ce urmează, cu ceea ce rămâne veșnic. Omul spune, nu, deci ce va fi împărăția lui Dumnezeu vom vedea, eu mă mulțumesc cu ce este acum. Și aici intervine ispita diavolului, în sensul că Dumnezeu este atotiertător, am timp să mă și spovedesc, am timp să dau precum Zaheu din ceea ce am eu. Dar mai la bătrânețe. Dar mai la bătrânețe, nu acum. Deci, cu alte cuvinte, lumea în care trăim, sau noi oamenii din vremurile de astăzi, suntem sau trăim mai mult trupește decât duhovnicește. Și atunci, aspectul acesta al dobândirii bunurilor materiale, a nădejdii pusă în cele trecătoare, este mai pregnant pentru că omul se dedă mai mult lumii acesteia, trăiește mai mult trupește și mai puțin duhovnicește. Iar exemplele le avem în cazul sfinților, vorbeam și cu alte ocazii, nu? Care în momentul în care te apropii de un asemenea om, un părinte înduhovnicit, un om cu o viață deosebită și care trăiește întru totul sau în cele spirituale, nu numai că el însuși este liniștit, dar răspândește și în jur o asemenea liniște și pentru ceilalți. În momentul, ca și postul, un om care are practica postului, altfel se comportă în această perioadă. Cineva care nu are practica postului și este învățat ca totdeauna să mănânce de toate, este foarte greu ca să țină chiar și o zi de post. Spune, declară câte situații avem în care, părinte, nu pot să țin. Mor dacă țin postul. Nu pot să... La fel și în ceea ce privește. Din momentul în care noi trăim numai materialicește, nu? Normal că ne este greu ca să ne gândim la cele duhovnicești. De fapt, postul tocmai acest rol are de a-l atrage, de a-l smulge pe om din plăcerile vieții acestea și de a-l ajuta, de a-l în a-l direcționa către cele duhovnicești. Foarte frumos ați creionat opoziția dintre Duhul trupului și Duhul lui Dumnezeu, cel care cu adevărat aduce viața lui Hristos în sufletele celor care doresc ca să a avea părtășie de și vis-a-vis de ispitirea Mântuitorului Iisus Hristos, putem vorbi vorbim de vechiul Adam și de noul Adam. Deci Adam cel dintâi și de Mântuitorul Iisus Hristos. Să nu uităm că Adam intră în dialog cu diavolul și dă prilejul ca să poată fi ispitit. Mântuitorul Iisus Hristos ce îi spune? Merge înapoi a mea, Satan, adică întrerupe acest dialog, nu stă de vorbă cu el. Așa și cu ispita. În momentul în care acceptăm ispita, nu? Ea ne poate birui mult mai ușor. În momentul în care o respingem din start și ne opunem acesteia, nu? Prin mijloacele pe care biserica și, pe temeiul Sfintei Scripturi ni le oferă, nu? Atunci și ispitirea noastră poate să fie îngreunată și mai greu putem cădea ispitei. În momentul în care acceptăm, pas cu pas, putem cădea mult mai ușor în Mi-aduc aminte de un cuvânt al Sfântului Serafim de Sarov, a avut cu moșierul acela Motovilov, în care la sfârșitul experienței i-a spus aceluia: devino tu lumină, fii tu bun și mulți în jurul tău, iată, vor deveni lumină, vor avea părtășie de bucuria pe care tu o răspândești în jur asemenea mirezmei cele duhovnicești, care este simțită până la urmă, chiar și de cei care au derapat cu totul de la viața duhovnicească. M-am bucurat de direcția pe care ați deschis-o în convorbirea noastră vis-a-vis de acest atac, momeală a ispitei, a păcatului, care atunci când, iată, intră în sufletul omului, se desfășoară un dialog, o convorbire care poate duce de cele mai multe ori la o robie a sufletului care intră în dialog cu ispita și nu o retează dintr-un început
și după aceea toate cele ale casei sufletului aceluia se vor nărui. Este vorba de această amăgire, că până la urma urmei, dacă stăm să analizăm aspectele prin care Adam este ispitit, de fapt erau ceva artificial până la urma urmei. El putea să ajungă Dumnezeu după har, ascultând de porunca lui Dumnezeu. Însă el n-a mai așteptat și s-a părut că acea cale mai scurtă pe care diavolul îi oferă de a mânca din pomul oprit, îl poate duce mai ușor în a fi Dumnezeu, în a cunoaște bine și răul, ceea ce s-a dovedit a fi o cale greșită, total greșită, nu la fel cum lucrurile se întâmplă și în vremea de astăzi. Vrem să luăm totul de-a gata, fără să muncim, fără să ne aducem obolul nostru de jertfă. Ori, iată, avem exemplul Sfinților în general și a Mântuitorului în mod excepțional, că fără de jertfă niciun lucru măreț nu se poate dobândi. Și în tradiția populară avem exemplul legendei meșterului Manole, care tocmai acest lucru vrea să spună că fără jertfă nu poate să se clădească ceva trainic și ceva deosebit și folositor. Trăim practic în generația, în timpul acesta, cum este plastic formulat de americani, .com, a internetului, a generației conectate la informația aceasta virtuală. Doar printr-un click să rezolvăm anumite Și probleme. de cele mai multe ori se merge pe varianta shortcut-ului, adică acea ușiță care te trimite repede, fără un efort consistent, la împlinirea dorinței tale. Practic, tu scoți din angrenajul existenței tale ideea de jertfă, de răbdare, de efort consistent, de o trudă temeinică, aportul solidă. tău, ce aduci tu în acea realizare. Omul dorește doar a profita. Exact. Părinte, și oare nu în relația duhovnicească sau mimată duhovnicește, mai degrabă spus, de oamenii care ajung din anumite probleme, așa, suferințe ale vieții la ușa bisericii. Și atunci preotul îi reclamă: părinte, ajutați-mă acum, aici, ca printr-un efort magic, se dorește a se rezolva așa, fără niciun fel de jertfă, răbdare sau dorință de a comunica cu Dumnezeu, de a deschide sufletul și de a primi harul lui Dumnezeu, acum aici și după aceea mai vedem noi. Tocmai de aceea avem exemplu apelării la magia neagră, la vrăjitorie, unde lucrurile par pentru oameni că se rezolvă mult mai simplu decât la Dumnezeu. De ce? Pentru că ele nu se rezolvă în realitate, ci e vorba de acea amăgire a diavolului pe care o dă, acea impresie că lucrurile s-au rezolvat într-un fel sau altul, pentru că este lucrarea diavolului. În schimb, în ceea ce înseamnă rugăciunea și apelarea la ajutorul lui Dumnezeu, Dumnezeu nu ne dă atunci când vrem noi, cât vrem noi, cum vrem noi, ci ne dă atât cât știe că ne este necesar pentru mântuire și atunci când știe că ne este de folos pentru mântuirea noastră. Vis-a-vis de o ispită care atât de mult și de concertat atacă sufletul omului, găsim în prima epistolă către Timotei, capitolul 6, versetul 9, cei ce vor să se îmbogățească dimpotrivă, cad în ispită și în cursă și în multe pofte nebunești și vătămătoare, ca unele care cufundă pe oameni în ruină și în pierzare. Părinte, vă rugăm să delimitați așa în câteva cuvinte această ispită care corupe din ce în ce mai mult în ziua de astăzi. Da, deci în vremurile de astăzi, de fapt, dintotdeauna, dar poate că astăzi mai mult ca oricând, dorința omului de a avea, cum aminteam mai devreme, totul, de a avea lumea la picioare, este mult mai pregnantă. Însă omul constată, dar de cele mai multe ori este foarte târziu, că lucrul acesta nu este de folos, ci îl duce la ruină și la pierzare. Pentru că avem nenumărate situații de oameni care au totul, sau cel puțin avem impresia noi, sau au cam tot ceea ce își doresc și totuși acești oameni sunt nefericiți. Însă sunt nenumărate situații de oameni care au de-abia ceea ce, sau n-au nici ceea ce pune pe masă și totuși ei sunt fericiți în puținul lor. Ori lucrul acesta trebuie să ne dea de gândit și lumea aceasta o pot cataloga nebună, în care alergăm din ce în ce mai mult, nu mai avem timp pentru nimic altceva decât pentru rezolvarea problemelor de zi cu zi, care să ne satisfacă această poftă de înabuțire, de a avea totul, teama permanentă că oricând pot să fiu sărac sau nu să-mi ajungă ce să pun pe masă pentru copii pentru ziua de mâine, nu poate fi altceva decât o ispită a diavolului. Iată, tocmai prin acest mijloc de care vorbeam la început, și anume prin
lume. Cum Mântuitorul Iisus Hristos spune, lumea ți-o voi da, dacă te vei închina mie. Iată, putem spune că și această mișcare a lucrurilor de zi cu zi, în care omul caută tot timpul să aibă cât mai mult, temându-se ca nu cumva ziua de mâine să îi aducă, eu știu, o stare de sărăcie, tocmai acest lucru este o ispită cu care diavolul îl amăgește pe om zi de zi. Cu atât mai mult cu cât, iată ce găsim la Sfântul Apostol Petru, în prima sa epistolă sobornicească, capitolul 1, versetul 6. Într-o aceasta vă bucurați, măcar că acum ar trebui să fiți triști, încercați fiind de multe feluri de ispite pentru puțină vreme. Părinte, aici Sfântul Apostol Petru vorbește despre o bucurie. O bucurie paradoxală a celui care este întristat în lumea aceasta, dar care totuși trebuie să-și găsească o putere de a trece, iată, cu zâmbetul pe buze peste toate acestea. Să calce peste șerpi și peste scorpii, cu gândul că toată această încercare nu este pentru mult timp. Pentru cel care conștientizează realitatea faptului că Dumnezeu îngăduie ispita spre binele nostru, ca biruind-o să putem să dobândim împărăția sa, normal că lucrurile ar trebui să fie văzute sau sunt văzute astfel. Pentru cel care nu consideră că ispita este o binecuvântare din partea lui Dumnezeu și un ajutor în sensul mântuirii, ci îi se pare o pedeapsă din partea lui Dumnezeu, pentru că sunt nenumărate situații în care luăm lucrurile astfel, atunci și greutatea de aici și greutatea de a birui ispitele și, bineînțeles, și tristețea în ispită, întrucât omul consideră că este o năpastă adusă de Dumnezeu, eu știu, încercarea respectivă, nici de cum un mod sau o cale spre mântuire. Și de aceea dădeam exemplu oamenilor care trăiesc duhovnicește și care au capacitatea să vadă mult mai bine lucrurile în sensul acesta sau le văd în sensul acesta decât omul care trăiește uman, care trăiește strict trupește și care vede rezolvarea problemelor care se ivesc și a ispitelor numai printr-un ajutor omenesc. Nu? Ce se spune și în Psalmul 145? Nu vă nădăjduiți spre băieți, spre fiii oamenilor în care nu este mântuire. Nu? Ci ajutorul trebuie să-l vedem în Dumnezeu și să-i mulțumim Lui pentru încercările cu care, eu știu, se întâmplă de multe ori în această lume să fim încercați. Să fim încercați. Păi cu ce începe, Părinte? E de văzut această ispitire ca o prezență a necazului în sufletul omului și în familia sa, cel puțin din două aspecte. Așa anume, un aspect, să zic așa, general, s-a întâmplat un cataclism, nu știu ce explozie și iată am suferit o mare pagubă în casa mea. Dar se mai întâmplă ca o ispită să fie venită din partea celui rău firește, dar care lucrează prin oameni. Mă gândesc la o situație de prigonire a unui om, a unei situații care poate fi rezolvată vis-a-vis de un dialog care poate fi purtat între două persoane. Ei bine, atunci când vezi că cel rău instrumentalizează practic anumite persoane, pricinuindu-ți rău, cum trebuie să întâmpini acea ispită? Cu ce duh? Pentru că se naște revolta, firește, și cauți o dreptate și cauți un dialog cu respectiva persoană, încercând să normalizezi situația pe bazele unei justiții, nu numai dumnezeiești, ci în primul rând simplu omenești. Ei bine, atunci când vezi că diavolul lucrează prin oameni, nu neapărat așa printr-o intemperie naturală căreia nu îi te poți opune, ei bine, atunci cum poți să mai rabzi ispita? Sau care sunt mijloacele prin care îi te poți opune și să îndrepți situația? Prin dreapta socoteală, prin a echilibra lucrurile, pentru că la un moment dat te poți revolta și poți crea un conflict și din care nu se știe cum se pot rezolva lucrurile, sau printr-un echilibru, prin a încerca să te opui până la limita în care se poate acest lucru, în a încerca un dialog și chiar a merge până acolo încât, cum ne spune Mântuitorul Iisus Hristos, n-a lăsat ca pe un păgân și ca pe un vameș. Deși de cele mai multe ori se întâmplă ca, lăsându-l ca pe un păgân și ca pe un vameș, să nu rămână
în locul lui și să vină din nou și să aducă și celelalte duhuri rele și să strice mai și rău. la un moment dat chiar să considere că e vorba de o slăbiciune, nici de cum de o dreaptă socotare și de o echilibrare a lucrurilor. Aici putem spune că se poate proceda, sau m-am gândit așa, că de la caz la caz, pentru că sunt și situații în care, printr-o asemenea atitudine de bunăvoință, de răbdare, de îngăduință, de a răspunde cu blândețe la răul făcut, dar mijloci pacea cât mai mult timp. Exact, într-adevăr putem, cum spune Sfântul Apostol Pavel, să punem cărbune aprinși pe capul celui cu care interacționăm în acest sens. Însă sunt nenumărate situații, mai ales în lumea de astăzi, în care oamenii nu mai au această conștiință. Se confundă bunătatea cu slăbiciunea. Exact. Și atunci probabil că ar trebui să fim puțin mai radicali și, de ce nu, să încercăm să punem lucrurile la punct, să căutăm dreptatea și adevărul, pentru că întotdeauna dreptatea și adevărul nu pierd, ci ele ies la lumină și trebuie ca diavolul să fie rușinat și minciuna să fie rușinată prin dreptate și prin adevăr și vădită. Mi-aduc aminte foarte potrivit răspunsul Sfinției voastre despre dreapta socoteală într-o astfel de situație. Mi-aduc aminte de cuvântul unui părinte duhovnicesc care spune: nu pot lăsa ca acest chip al lui Dumnezeu care este sădit în mine să fie batjocorit la infinit, pentru că dacă te lași pradă unei astfel de atitudini de nedreptate, devii complice la ea. Exact. Îngăduind ca acea nedreptate să fie săvârșită și asupra altora. Și atunci, în momentul în care nu poți opune lucrării răului dreptatea ta și taci în continuu, neînțelepțește, atunci totul intră într-o... Avem din nou exemplul Mântuitorului, care ne este pildă întru toate, în care la un moment dat a îngăduit, dar a și pus lucrurile la punct. Să nu uităm când a luat biciul și a scos a adus rânduială în templu. Să nu uităm atitudinea pe care o are față de cărturari și farisei, în care le face acel rechizitoriu fără discuție, deci nu cruță sub niciun mod nedreptatea, nu, și falsul care exista în vremea sa. Alinarea vine din speranța întemeiată, justificată, bazată pe credință fierbinte, că Dumnezeu va aduce și alinare, după cuvântul Sfântului Apostol Pavel regăsit în Epistola 1 către Corinteni, capitolul 10, versetul 13, nu va cuprins ispită care să fi fost peste puterea omenească. Dar credincios este Dumnezeu. El nu va îngădui ca să fiți ispitiți mai mult decât puteți, și odată cu ispita va aduce și scăparea din ea ca să puteți răbda. Pentru că, Părinte, se pune și problema deznădejdii, care, iată, capătă accente foarte concrete prin multe acte de sinucidere și din partea unor tineri la care chiar nu te poți aștepta la lucrul acesta și tocmai acolo se întâmplă. Exact. De ce? Pentru că nu există această credință puternică și de multe ori se întâmplă ca această credință să fie doar declarativă în multe situații și trebuie să fim realiști. Că de multe ori noi înșine declarăm că suntem credincioși, dar din faptele noastre și din modul cum abordăm lucrurile în lumea aceasta nu dovedim că într-adevăr avem o credință lucrătoare și puternică. Pentru că atunci când am avea credință lucrătoare și puternică, avem cele două exemple celebre în cazul a doi apostoli ai Mântuitorului Iisus Hristos. Celebrul caz al lui Iuda, și el a fost apostol, și el a văzut toate minunile făcute de Mântuitorul Iisus Hristos și el a avut această slăbiciune a banilor și a-L vinde pe Hristos, nu? Și avem și celălalt exemplu al Sfântului Apostol Petru, care și el de multe ori a fost impulsiv, de multe ori, l-a supărat pe Mântuitorul Iisus Hristos. Ce spune Mântuitorul? Merge înapoi a mea, Satanul, într-un anumit context. Se leapădă de Hristos. Nu putem spune, sau putem spune că lepădarea întreită a lui Petru poate nu este mai puțin vinovată decât trădarea lui Iuda. E pe același palier. Exact. Numai că finalul este acela care lămurește lucrurile, și anume Petru, în momentul în care cocoșul cântă, plânge cu amar. Iuda, în momentul în care vede că Hristos este dat la moarte, se duce și se spânzură. Deci, iată aceste două aspecte. Și ați dat exemplu acelor tineri. Poate că au și ei credință, dar acea credință nu este lucrătoare, nu este într-adevăr o credință în Duhul lui Dumnezeu întru totul,
ci există acea împuținare a credinței, nu puțin credincioșilor pentru ce v-ați îndoit, și acea îndoială poate să aducă deznădejdea și, bineînțeles, inevitabil să se producă prin cel mai mare păcat, care este suicidul. Vedem sau unul dintre cele mai mari păcate. Vedem în Evanghelia Sfântului Apostol și Evanghelist Matei, capitolul 26, versetul 41, privegheați și vă rugați, ca să nu intrați în ispită, căci Duhul este osârduitor, dar trupul este neputincios. Păi despre armele acestea, iată cât de frumos aici găsim în cuvântul Mântuitorului sabia Duhului, care este rugăciunea. Cu siguranță toată această ceață a păcatului este tăiată și alungată de sabia luminoasă a rugăciunii, care te ferește, iată, a intra într-o moliciune a păcatului. Este știut faptul că rugăciunea constituie dialogul cu Dumnezeu. Și prin acest dialog cu Dumnezeu, atunci când stai de vorbă cu cineva și, într-adevăr, acest dialog este mai aprins, este mai pătrunzător, simți nevoia de a te apropia, sau este o apropiere reciprocă. În momentul în care te rogi mai mult, în momentul în care te rogi cu mai multă osârdie, nu? Și Dumnezeu vine către tine, pentru că fă tu un pas, că Dumnezeu va face 10. Exact. Și tu simți nevoia de a te apropia mai mult de Dumnezeu, ca să auzi și să pricepi și să înțelegi mult mai bine ceea ce El dorește să-ți transmită. În momentul în care te apropii mai mult de Dumnezeu, automat că distanța pe care tu o ai între tine și între ispită și între cel rău se adâncește. În momentul în care tu nu te rogi, pentru că vorbim de rugăciune, îi întorci spatele lui Dumnezeu și își lasă că Dumnezeu este cu treaba Lui, eu am problemele mele de rezolvat în această lume, distanța între tine și Dumnezeu se mărește, iar distanța între tine și între păcat și între cel rău se micșorează și pas cu pas ajungi să te arunci în brațele celui rău. Deci este exact ceea ce vorbeam mai devreme. Este voința omului care ne poate duce către Dumnezeu, iată, prin acest mijloc sublim pe care ne-l oferă și Mântuitorul Iisus Hristos, privegheați și vă rugați. Deci, iată, e vorba de o rugăciune în trezvie, în priveghere, în atenție, nu este... Nu într-un formalism. Nu într-un formalism, da. Deci a priveghea înseamnă asta trează, a fi atent la ceea ce spui, la ceea ce ceri, la cel cu care stai de vorbă. Pentru că de multe ori se întâmplă, de nenumărate ori se întâmplă, ca noi să ne rugăm într-un formalism, să zic așa, chiar dus la extrem, fiind mulțumiți prin a spune o rugăciune, un Tatăl nostru, sau a sta o perioadă destul de lungată în biserică, dar mintea să fie plecată oriunde în altă parte, numai la ceea ce se spune, la ceea ce se întâmplă în jurul tău. Și atunci nu putem vorbi de o rugăciune adevărată, o rugăciune în priveghere și în trezvie. Mi-aduc aminte că tot ați deschis foarte potrivit discuția despre o povestire din Pateric vis-a-vis de un om care a intrat în biserică și ce a găsit acolo. A găsit trupuri fără de cap și capete fără de trupuri și întrebându-l pe părintele duhovnicesc a aflat răspunsul că sunt persoane care, iată, sunt acolo cu trupul, dar cu gândul în altă parte, și alte persoane care au anumite probleme și sunt reținute la din diferite pricini binecuvântate la alte servicii, dar cu gândul sunt în biserică, la Sfânta Liturghie, la slujba care se desfășoară acolo, fiind practic în comuniune cu Dumnezeu în acest mijloc. Trebuie să subliniem și contextul în care Mântuitorul Iisus Hristos rostește aceste cuvinte, bineînțeles către apostoli, în grădina Ghetsimani, când aceștia dormeau. Ori acolo vorbim de o neputință a trupului, în schimb putem vorbi la un moment dat, dacă nu stăm treji și nu priveghem, să ajungem și la un somn al Duhului și să ne ferească Dumnezeu spirituală, da, la care să ne ferească Dumnezeu de lucrul acesta. De aceea, la care suntem atenți și există acest avertisment foarte, foarte important în Sfântul Apostol Petru, capitolul 5, versetul 8, prima epistolă. Fiți treji, privegheați, potrivnicul vostru diavolul umblă răgnind ca un leu căutând pe cine să înghită. Cât de plastic și de adevărat vis-a-vis de războiul nevăzut duhovnicesc la care suntem ostași în front, pentru că trebuie să avem această condiție a luptătorului împotriva celui rău, tocmai pentru a avea comuniunea deplină cu Dumnezeu. Părinte, sentimentul acesta
de neostenită rugăciune la care suntem îndemnați, de asceză continuă pe care trebuie să o săvârșim, Părinte, oare nu aduce un sentiment de oboseală? Cu atât mai mult cu cât suntem în această lume agasați de atâtea probleme, exigențele traiului modern te îndeamnă la a fi într-o continuă competiție cu tine însuți, cu cei din jurul tău și atunci, practic, obosești. Păi, exemplul este, dacă vreți, îl găsim imediat în viața de zi cu zi. Cineva care nu se îndeletnicește cu mișcarea și cu alergarea obosește foarte repede. Cineva care are un program al său permanent și aia, dimpotrivă, chiar putem spune că se odihnește alergând, adică se simte bine în momentul în care face un efort. Cel care doar sprintează pe o perioadă scurtă. Exact. La fel în ceea ce privește și cele duhovnicești, rugăciunea și postul, pentru că ele sunt date ca exemplu desăvârșit de Mântuitorul Iisus Hristos de luptă împotriva diavolului și a ispitelor lui. Apostolilor, în contextul în care ei vin și spun: Doamne, noi de ce n-am putut să scoatem acel duh necurat din copilul respectiv? Și Mântuitorul spune: acest soi de diavol nu se poate izbuni decât cu rugăciune și cu post. În momentul în care omul se îndelenicește permanent cu rugăciunea și cu postul și ajunge să simtă o bucurie, pentru că vorbeam mai devreme de acea apropiere de Dumnezeu. Dumnezeu, cu cât ne apropiem de El, cu atât mai mult îl simțim și simțim bucuria de a fi împreună cu El și trăim duhovnicește împreună cu El. Cu cât ne îndepărtăm de El și, iată, nu suntem practicanți ai virtuților și a faptelor de suflet, cu atât ne îndepărtăm de El și bucuria de a fi cu Dumnezeu împreună o uităm. E un lucru clar, ochii care nu se văd se uită. Cu cât stai departe de cineva, cu atât uiți și te lipești de cel cu care conviețuiești mai mult împreună. La fel putem spune și în acest context. Cu cât ne îndeletnicim mai mult cu postul, cu rugăciunea și cu fapta de virtute, cu atât mai mult lucrurile ne par mai la îndemână în a le săvârși, cu atât mai mult simțim bucuria de a fi împreună cu Dumnezeu. Cu cât stăm departe de Dumnezeu și ne îndeletnicim cu cele lumești și ne îndulcim cu aceste false bucurii pe care ne le oferă diavolul și lumea, cu atât mai mult a ne ruga și a posti ni se pare foarte greu și a îndeplini fapta de virtute. Ne este mai la îndemână ca să săvârșim cele ale trupului, într-o care viețuim, decât cele ale Duhului, în care ne ținem mai departe. Deci, în momentul în care te obișnuiți să-ți faci rugăciunea în fiecare seară și nu numai să faci o falsă rugăciune de care vorbeam mai devreme, în a spune niște cuvinte fără de rost, fără de legătură, fără de consistență și de a stabili și de duh și a stabili un dialog cu Dumnezeu, normal că chiar se pare bun lucru. Mă duc chiar să fac ceea ce mă plictisește. În momentul în care simți că stai de vorbă cu Dumnezeu, atunci n-ai cum să te plictisești. Trebuie ca rugăciunea să fie făcută până acolo încât să simți dialogul cu Dumnezeu, să simți că Dumnezeu îți răspunde rugăciune, pentru că Dumnezeu nu întârzie să-ți răspunde rugăciune în momentul în care glasul tău, într-adevăr, glasul rugăciunii tale trece dincolo de văzduc și străbate cerul, a rugăciunii adevărate. Găsim în pildele lui Solomon, capitolul 4, versetele 13-14, ține cu tărie învățătura și nu o părăsi, păzește-o, căci ea este viața ta, nu apuca pe calea celor fără de lege și nu păși pe drumul celor răi. Părinte, accentul pus aici de dorința de a avea întotdeauna comuniunea cu învățătura cea adevărată, de a insista, de a o cerceta într-o adâncurile ei, de a merge pe un drum al teologiei, la urmă, pentru că putem îngemăna viața în duh, iată, cu teologia ca direcție pe care trebuie să o străbatem în toate cele ale vieții noastre. Părinte, sunt mulți care se ghidează după a lor minte, considerând că e suficientă cultura și erudiția la care am ajuns, am și o pregătire academică, ce nevoie mai am să mai mi se vestească acolo în biserică, nu știu ce, cu atât mai mult cu cât, din păcate, există și un fals argument al multora: păi acolo decât persoane în vârstă, noi avem o altă perspectivă, o altă dinamică, avem o altă pregătire. Ei bine, mulți se ghidează după a lor minte, uitând că învățătura și cuvântul lui Dumnezeu este viață și este dătător de viață. Sunt multe cazuri în care mari duhovnici dau ca și canon
citire din Sfânta Scriptură, să citești un capitol din Sfânta Scriptură și noi, în general, nu recomandăm. Cineva spune, domnule, am citit Sfânta Scriptură, este suficient deodată. Nu. Ci există un permanent astăzi. De fapt, și citirea fiecărei Evanghelii în vremea aceea este permanent acel timp actualizat. Suntem preoți, citim Evanghelii care revin an de an, de multe ori chiar și de 2 ori, chiar de 3 ori în cursul unui an bisericesc. Și totuși de fiecare dată atunci când ieșim la amvon, deci mi se întâmplă foarte des acest lucru și țin predica să descoper sensuri noi, să îmi vină în minte sensuri noi din același cuvânt pe care l-am citit de fiecare dată, an de an, eu știu, un an de preoție sau așa cum am spus de mai multe ori chiar într-un an. Ori lucrul acesta ne arată că acest cuvânt al lui Dumnezeu este lucrător, este dător de viață și de fiecare dată în el găsim sensuri noi pentru viața noastră de zi cu zi și chiar pentru aceeași problemă pe care o întâmpinăm, găsim în Sfânta Scriptură astăzi o rezolvare, mâine altă rezolvare și de fiecare dată o altă rezolvare, doar din acel text scripturistic care ne îndeamnă într-un anumit Duhul sens. pe toate le cercetează și le înnoiește. Mi-aduc aminte foarte potrivit de acest cuvânt, pentru că, într-adevăr, Duhul se vădește prin înnoirea permanentă a creației, cu atât mai mult cu cât pun în paralel acest cuvânt scripturistic, înnoirea Duhului, adusă în Duhul, cu un îndemn al unui reputat profesor de teologie care ne spunea că trebuie să mânăm corabia Duhului nostru mai în larg pentru a arunca năvudul mai la adânc. Cât de frumos vis-a-vis de dorința de a capta mai multe sensuri și înțelesuri ale textului Scripturii, pus, bineînțeles, în paralel cu dinamica timpului nostru, cu toată această condiție a istoriei în care trăim. Iar vis-a-vis de petrecerea timpului în Sfânta Biserică și de ceea ce spuneați mai devreme, că mulți nu văd sensul și rostul petrecerii în Sfânta Biserică, să nu uităm că Sfânta Biserică este locul în care noi ne întâlnim cu Dumnezeu, în care trăim împreună cu Dumnezeu și dacă Hristos binevoiește ca la fiecare liturghie să se jertfească, atunci noi, de ce să refuzăm această comuniune împreună cu El și această participare la jertfa sa? Deci El nu pregetă în a se jertfi pentru noi, iar noi pregetăm în a fi împreună cu El și a gusta din jertfa sa, cea nesângeroasă, și anume prin participarea noastră la Sfânta Liturghie și de a ne împărtăși, chiar dacă în mod direct cu Sfânta Împărtășanie, dar prin auz, prin simpla participare. Iar afirmația că în biserică sunt doar cei în vârstă, da, sunt situații, dar nu înseamnă că tânărul este absolvit de vină pentru faptul că nu participă la serviciul divin al bisericii, lăsând pe vremea bătrâneții, pe care nu știe dacă o va prinde sau nu momentul mântuirii. Nu știe dacă va putea să înțeleagă mai bine la vremea bătrâneții îndemnurile și sfaturile și mesajul evanghelic, nu? Mai bine decât la vremea tinereții, când într-adevăr poate ca lucrurile să le pătrundă mai bine și într-adevăr poate să facă acel efort și intelectual, și fizic, și duhovnicesc în momentul vârstei tinereții decât acel al bătrâneții. Nu pot să nu repet cuvântul acela regăsit la un Sfânt Părinte vis-a-vis de făina tinereții care trebuie adusă pentru a plămădi, iată, pită bună și gustoasă, jertfă lui Dumnezeu, decât tărâța bătrâneților, care ce mai poate să mai aducă gustos în legătura ei vis-a-vis de relația cu Dumnezeu. Cu atât mai mult cu cât, iată ce găsim și în a doua epistolă sobornicească a Sfântului Apostol Petru, capitolul 2, versetul 9, Domnul poate să scape din ispite pe cei credincioși, iar pe cei nedrepți să-i păstreze ca să fie pedepsiți în zi. Vă rugăm să-L lămuriți, cu atât mai mult cu cât, într-adevăr, există percepția aceasta că sunt mulți oameni care trăiesc bine mersi într-o cele ale desfătărilor lor, ignorându-L pe Dumnezeu, iar alții care sunt oarecum mai credincioși și mai devotați așa credinței, suferă mulțime de ispite.
Ce putem spune în momentul în care, deci un Sfânt Părinte spunea așa că a văzut cu Duhul că într-o cetate plină de desfrâu era un singur diavol care stătea tolănit, învârtindu-se după o parte alta, fără activitate. Iar în pustiu vedea roind mulțime de diavoli împotriva unui singur puznic care se nevoia cu cele duhovnicești. În momentul în care omul este întru totul dat păcatului, este dat întru totul diavolului, și Dumnezeu nu înseamnă că își ia mâna după el, dar distanța, vorbeam de distanța între Dumnezeu și între persoana respectivă este destul de mare. Și atunci Dumnezeu lasă pe om în voia sa liberă, în mâna celui rău, ca răsplata pentru fapta aceea să fie la vremea judecății. În schimb, pe cel care nădăjduiește în Dumnezeu, pe cel care dorește totuși și insistă ca ajutorul lui Dumnezeu să vină, atunci, exact cum spune și aici, deci în acest text, Dumnezeu îl scapă pe om din ispite, pe cel credincios, pe cel care dorește ca această ispită să se încheie și să poată să fie biruită. Păi, în finalul emisiunii vă rugăm practic a sintetiza această învățătură pe care trebuie să o pună credinciosul nostru la suflet și toți cei care în general ne urmăresc vis-a-vis de felul în care pot dobândi ei această putere de a trece peste ispite, peste încercări, peste tot felul de apăsări care le îngreunează mersul în această lume. Fiecare dintre noi trebuie să înțelegem că ispita este îngăduită de Dumnezeu, că ispita nu constituie un lucru rău pentru viața omului, ci dimpotrivă, ispita constituie un lucru bun dacă o înțelegem în sensul în care ea este îngăduită de Dumnezeu. Ispitele pot fi biruite prin comuniunea cu Dumnezeu, ori comuniunea cu Dumnezeu nu poate să fie realizată decât prin fapta cea bună, prin rugăciune, prin post și prin tot ceea ce Sfânta Scriptură, prin Sfânta Biserică, ne pune la îndemână în viața de zi cu zi. Adică să fim niște creștini practicanți, niște creștini trăitori ai cuvântului evanghelic pe care îl primim în fiecare duminică și sărbătoare în Sfintele Biserici și îl putem găsi și descoperi și redescoperi în textul Sfintei Scripturi, fiecare în casa și în viața noastră, și în felul acesta, stând împotriva diavolului, cum ne spune Mântuitorul Iisus Hristos, el va fugi de noi. Stând împotriva ispitelor, nu neacceptându-le, ci biruindu-le printr-o voință puternică, printr-o faptă de virtute, printr-o trăire în Duhul lui Dumnezeu, putem dobândi cununa care ne așteaptă în Împărăția lui Dumnezeu, aceea de a fi biruitori ai ispitei și de a trăi pentru veșnicie împreună cu Dumnezeu. Ăsta este mesajul pe care îl putem transmite credincioșilor noștri, și anume de a înțelege că ispita nu este un rău, nu este un rău îngăduit de Dumnezeu, ci este chiar, putem spune, o binecuvântare pe care Dumnezeu o îngăduie pentru ca noi să putem să ieșim mai întăriți. Diamantul strălucește cu atât mai mult cu cât este șlefuit, cu cât este scos mai mult la lumină. Asemenea și sportivului care poate performa în activitatea sa atunci când prin mai multe antrenamente reușește să aducă mai multă disciplină într-o ale sportului pe care îl practică. Preacucenice Părinte Protoiereu, vă mulțumim mult pentru prezența Sfinției voastre alături de noi. Vă mai așteptăm și altă dată. Și eu vă mulțumesc că mi oferiți această posibilitate de a mă adresa